Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit! Pentru început, te rugăm să te abonezi dacă nu ai făcut-o deja și să dai un like. Începe un nou episod Lumi Paralele OZN. Bagă! 1992. 3 elicoptere militare Alouette IR-316 decolau de pe aerodromul Boboc din județul Buzău, la aproximativ 1 minut și jumătate unul după celălalt, într-un zbor de antrenament pe timp de noapte. Zburau pe direcția Buzău-Urziceni, paralel cu drumul european E85, mult mai cunoscut sub denumirea de Drumul Național numărul 2. Locotenent comandorul Doru Drăgoi, astăzi în rezervă, era șef de tur în acea noapte la punctul de comandă radar de pe aerodromul militar Boboc. Pilotul Marcel Smoleanu era la manșa primului aparat. A fost o noapte foarte frumoasă, un cer plin de stele. Era puțin răcoare. Țin minte că îmi luasem geaca de zbor îmblănită. Era ora 23. Fiecare era în gândurile lui, mai ales că prinsesem și o muzică liniștitoare la radio. Zburam la 100 de metri de sol și vedeam Urziceniul luminat. La un moment dat, brusc, în partea stângă s-a aprins o sferă mare roșiatică incandescentă. Își amintește Marcel Smoleanu. Membrii echipajului au încremenit, apoi au început să caute confirmări atât de la sol, cât și de la piloții celorlalte elicoptere. Deși pilotul a estimat diametrul sferei ca fiind de 2 ori mai mare decât lungimea elicopterului, aproximativ 20 de metri, și distanța de 1 kilometru până la ciudata apariție, locotenent comandorul Doru Drăgoi, aflat la sol în centrul de comandă, a declarat că amprenta radar a obiectului zburător neidentificat era mult mai mare și distanța mult mai mică, aproape de coliziune. Între timp i-am întrebat pe cei din spate: ați văzut ce am văzut și eu? Au confirmat, dar cu o voce din care mi-am dat seama că erau și ei marcați de ce vedeau, a mai spus comandorul Marcel Smoleanu. Obiectul neidentificat a însoțit elicopterele preț de câteva secunde, timp în care aparatele de bord au funcționat la parametri optimi. Avea la început viteză mică, 150 de km pe oră. Apoi a dispărut de lângă noi cu o viteză uluitoare, accelerată de la început. Niciun vehicul de pe pământ nu poate să accelereze în asemenea fel. MiG-ului 21 îi trebuie secunde bune să ajungă la o viteză supersonică. Când ne-a tăiat calea, s-a oprit exact pe direcția noastră, deci și oprirea s-a făcut brusc, sfidând legile fizicii. Atunci am simțit frică. Am redus viteza până la 0, dar am făcut și un viraj la stânga, ca să ieșim din axul de zbor. În momentul în care am făcut această manevră și ne-am stabilizat în zbor orizontal, sfera s-a stins brusc, își amintește fostul pilot militar. Smoleanu mărturisește că a aflat ulterior: OZN-ul doar se camuflase. Când i-am întrebat pe cei de la punctul de comandă dacă odată cu stingerea lui au mai văzut obiectul, au spus că s-a plimbat tot timpul printre noi. Imediat după ce s-a stins sfera, cu toate că știam că eram singur pe culoarul de zbor, lucru aflat de la radiolocație, am luat legătura cu cei de la Alexeni, aerodrom de rezervă, în acea noapte. Am întrebat: aveți ceva în aer? Ei au spus că nu și fără să mai întreb, au spus că nici măcar otopeniul nu are nimic în aer, povestește Marcel Smoleanu. Cele 3 elicoptere au fost aduse urgent la bază, iar membrii echipajelor au fost trimiși acasă, fără să mai treacă prin obișnuitele ședințe pentru concluzii. A doua zi dimineață, ofițerul de la poartă ne-a spus să mergem direct la comandant în birou. Acolo, generalul Alexandru m-a luat pe mine primul. Ea spune: ce ați văzut azi noapte? Am povestit, dar nici nu m-a lăsat să termin. S-a ridicat de pe scaun și a zis: nu ați văzut nimic. În a treia zi a venit un major de la comandamentul aviației și a cerut lui Drăgoi înregistrările radio. Le păstrase pentru că erau interesante. Majorul le-a luat și a spus că, din acest moment, raportați direct la sectorul de zbor al comandamentului aviației, pentru că ne-au nebunit ăștia cu simulatoarele lor. Probabil că aceste fenomene erau multe, a mai spus Marcel Smoleanu. Comandorul crede că astfel de întâlniri au loc pe tot globul, dar sunt ținute în mare secret pentru a nu panica lumea. Subiectul OZN a explodat în toată lumea după ce Pentagonul a confirmat că imaginile care arătau obiecte zburătoare neidentificate sunt reale. Nu numai piloții militari americani relatează despre apariții stranii în misiunile lor. Au fost raportate de foarte multe țări, iar acum și de piloții militari români. Până data viitoare, abonează-te dacă nu ai făcut-o deja, lasă un like dacă ți-a plăcut și un share ca să descopere și prietenii tăi. Bagă!